Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează pentru tine în dragoste, pe muncă, pe bani, dar și care este surpriza pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem pe dragoste, care e situația ta. Situația ta, Regina de Spade, este o lipsă de comunicare aici, văd o relație rece, probabil nu prea comunicați sau te afli într-o situație în care e nevoie să iei o decizie în această relație. Unii puteți avea legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cineva a luat atitudine aici, fie tu, fie celălalt. Dacă ești o persoană singură, văd că în momentul de față ai niște idei în legătură cu dragostea. Știi foarte bine ce vrei, ai niște pretenții, ai suferit foarte mult. Da? Puteți să aveți legătură cu o persoană singură, unii dintre voi. Sau dacă ești femeie, poate tu te simți singură în momentul de față. Da? Și uite, văd că e ca și cum o relație se încheie sau se încheie o etapă din relația asta. Regina de cupe și regele de cupe vorbesc clar despre o energie de suflete pereche aici. Hai să vedem ce anume se întâmplă. Cavalerul de spade, regele de spade și 9 de cupe. Da, dragilor, aici e clar că va avea loc o discuție foarte rapidă, ciudată. Dacă ești femeie, vei avea o surpriză din partea acestui bărbat la care tu te gândești. Persoana asta foarte rapid ia o decizie sau îți dă un mesaj, vrea o întâlnire de urgență cu tine. Vrea neapărat să clarificați o anumită situație. Da? Însă va fi o discuție aici foarte rapidă, poate ușor tensionată, tăioasă, dar care va clarifica lucrurile. Va clarifica lucrurile. Cineva are niște planuri, are niște strategii aici, în mintea sa. Și văd o persoană care va abandona ceva. Va abandona o situație. Fie va pleca, văd aici o mutare, un drum neașteptat pe care cineva îl face. Cineva lasă în urmă o situație mai puțin plăcută. Să vedem despre ce este vorba cu acest cavaler de spade, despre ce veți discuta sau care este energia lui. Despre ce e vorba. Păi este vorba despre arcana majoră, moartea, o legătură cu un scorpion. Este vorba despre un final. Discuția asta este foarte intensă sau această ceartă pentru unii. Da? E vorba despre o discuție clarificatoare aici. Arcana majoră, moartea, vine cu un final, vine cu un sfârșit. Și uite, judecata, eremitul și asul de spade. Este vorba despre un nou început mult mai stabil și mult mai sigur. Aici fie este vorba despre o prietenie care începe să se lege între voi sau o relație matură, însă pentru alții este vorba despre o decizie înțeleaptă care se ia în cadrul acestei situații. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Dacă ești o persoană singură, vezi că pe neașteptate apare cineva, dar este o persoană care este foarte sigură pe ea. O persoană care se simte foarte bine în pielea sa și această persoană e foarte directă. Da? E foarte, foarte directă. Să vedem despre ce e vorba cu arcana majoră, moarte. Bun, este vorba despre o ceartă pentru unii, da? Care se întâmplă foarte rapid sau o discuție în contradictoriu. Da? Pentru unii poate să fie vorba despre o a treia persoană care este în relație. Da? Cineva aici va dori să trăiască intens, cineva va dori să se aventureze într-o anumită situație. Da? Și vede aici un abandon, cineva abandonează. Da? E clar aici că această stare de indecizie va dispărea pentru cei mai mulți dintre voi. Da? Hai să vedem puțin și oracolul ce spune, o carte.
abundență, noroc. Deci e ceva ce e cu noroc pentru tine, cu abundență. Poate chiar cu bani, nu știu. Și este vorba despre justiție, despre documente. Da? Ai ceva de discutat împreună cu persoana iubită. Sau persoana iubită poate avea niște provocări, fie la muncă, fie într-o situație legată de acte pentru alții. Hai să vedem puțin și cu banii sau din punct de vedere profesional. Care e situația? Bun, văd aici o nedreptate. Da? E ca și cum ai foarte mult de lucru. Văd pe cineva care se simte obosit, fie ești tu, pentru că te simți obosit, ai o pasiune pentru care lucrezi. Văd aici că ți este teamă de cineva anume. Fie ți este teamă de o rivală, fie ai concurență la locul de muncă și încerci să te menții acolo. Dar văd și o colegă care ți-a făcut probleme sau o femeie care îți face probleme. Poate să fie cineva care a lucrat cu tine o perioadă și acum te-a lăsat și e nevoie ca tu să preiei responsabilitățile. În alte cazuri, dacă n-ai un loc de muncă, văd că ți este teamă că nu găsești, da? Sau ți este teamă că nu apare ceva. Totuși eu văd o ofertă, o propunere din partea unui împărat, deci din partea unui șef, din partea unei persoane importante, legată de niște bani. Ia să vedem ce se întâmplă. 5 de cupe. E ceva aici ce nu-ți place, da? Ceva ce nu-ți place. Niște vești pe care le afli. Văd aici că te simți împlinit, te simți mulțumit, dar îți pare rău după ceva anume. Da? Aici, în următoarele 24 de ore, poate să apară o veste pentru sufletul tău, o veste bună, intensă, frumoasă, dar este ceva ce te va lăsa puțin fără cuvinte. Uite. Asul de bâte, asul de cupe. E clar o nouă activitate pe care tu vrei să o faci. O pasiune pe care o descoperi, un nou loc de muncă, un contract, așa cum spuneam, pe care îl poți semna. O legătură cu zodia Balanță. Hai să vedem și un mesaj din partea oracolului pentru bani. Și aici avem putere, succes. Deci tu aici vei avea succes în legătură cu o situație. Cu toate că e mult de muncă, cu toate că văd puțin că ești și afectat din punct de vedere emoțional. Uite, e clar aici, deci pentru tine apare succes. Apare foarte mult succes. Să vedem și surpriza. Ce-i cu surpriza? Care e surpriza ta? Wow! Într-un moment în care te vei stresa foarte mult sau surpriza are legătură cu ceva la care te gândești în permanență. Surpriza poate avea legătură cu o persoană care gândește în permanență, e stresat în legătură cu o situație. 4 de spade. Surpriza ține fie de o pauză, fie surpriza poate să vină într-un moment de relaxare, fie în pauza de muncă, fie atunci când faci o pauză, undeva la prânz, deci la amiază. Surpriza poate avea legătură și cu o persoană care e indecisă. Da? Hai să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu un drum. Da? Cineva poate avea probleme la un drum sau cineva vine la tine pe neașteptate. Atenție puțin pe drumuri pentru unii dintre voi, dar surpriza poate să țină și de o rupere, de o transformare. Cineva se mută, cineva pleacă. Surpriza poate să apară la un drum pe care îl faci. Dar uite, surpriza este că tot răul acesta se duce pentru tine. Da? Și avem asul de monede și în sfârșit vine acel element care lipsea. Fie primești o dovadă din partea cuiva. Hai să vedem turnul, despre ce e vorba. Uite, are legătură cu un rege de bâte, o legătură cu o zodie de foc pentru unii, leu, berbec, săgetător, sau poate să fie vorba despre o persoană care este foarte energică, plină de viață, care știe foarte bine să acționeze, știe foarte bine să se bucure de viață, este cineva care are niște secrete, văd aici, da? Uite, poate să fie o persoană care
ți-a ascuns ceva, dar care acum îți va spune. Hai să vedem. Are legătură cu un final, da? Vei afla de un final. Fie are legătură cu o problemă de sănătate, fie este vorba despre un final legat de o femeie. Poate să fie cineva născut într-o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau poate să fie vorba despre o decizie importantă pe care persoana asta o ia în legătură cu o relație. Uite, e vorba de un final karmic aici, e vorba de o altă etapă. Hai să vedem și oracolul ce-ți spune. Deci fie o vizită pe care cineva ți-o face, nu știu. Uite, o călătorie, o schimbare de direcție, asta o să te surprindă. Sau poate o persoană de la distanță te surprinde și uite, ai mesajul căsătorie, soție, mireasă, da? Justiție, document. Deci cineva aici ia o decizie în legătură cu chestia asta, cu relația asta, sau poate să fie vorba pentru unii de muncă, da? E o avansare sau primiți o veste. Alții primiți o veste de la distanță în legătură cu o căsătorie sau în legătură cu o relație. Să mai vedem o carte. Da? Transformare. Deci e clar aici că va apărea o transformare mare sau cineva vrea să facă această transformare. Dar eu văd că tu ești foarte protejat și văd clar un sfârșit, dar și un nou început pentru tine. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.